Créateur. Avem urme a Creatorului nostru. Mais maintenant, je vous parle d'une autre foi. Acum vreau să vorbesc despre o altă credință. C'est la foi au sacrifice de Jésus-Christ. Este credința în sacrificiul lui Iisus La Hristos. foi en la parole de Dieu. Credința în cuvântul lui Dumnezeu. Et ça, on ne peut pas la construire. Și aceasta noi nu putem construi, Il faut que ce soit Dieu qui nous la donne. ci trebuie ca Dumnezeu să ne o dea. Amen. Alors aujourd'hui, je voudrais partager 2-3 passages avec vous. Astăzi aș vrea să vă propun 2-3 pasaje. Et je voudrais commencer par un passage qui est indiqué dans l'évangile de Jean, Și aș vrea să vă propun primul pasaj în Evanghelia lui Ioan, au chapitre 17. în capitolul 17. Et le verset 3. Versetul 3. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi, le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe tine, Iisus Hristos, pe care l-ai trimis tu. Amen. Alors, pendant qu'on est debout, on va juste prier pour la parole et que le Seigneur puisse nous bénir chacun. Je vais demander à mon frère Joseph. Seigneur, notre Dieu, nous nous approchons encore de toi, Seigneur, ce matin, Seigneur. Et Seigneur, nous savons que, Seigneur, nous devons mieux te connaître, Seigneur. C'est pour cela que, Seigneur, ce que nous te demandons au travers de ta parole, Seigneur, nous puissions encore, Seigneur, nous approcher plus près de toi, Seigneur, nous puissions, Seigneur, mieux connaître, Seigneur, notre Sauveur, notre Rédempteur, et que ainsi, Seigneur, notre foi soit encore plus forte, plus solide, c'est ce que nous te demandons, et que tu puisses, Seigneur, venir en aide à Vincent encore aujourd'hui, Seigneur, avec que tu puisses l'inspirer dans la parole, et que tu puisses parler à chacun de nous, Seigneur, notre Dieu, c'est ce que nous te demandons. Tu as vu, Seigneur, que ta parole était esprit et vie. Et Seigneur, nous voulons que cette parole puisse encore apporter la vie encore ce matin, puisse donner de nouvelles forces, un nouveau zèle à chacun, Seigneur. C'est ce que nous te demandons. Nous demandons que ton onction puisse reposer, Seigneur, sur l'instrument que tu vas utiliser, soit au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. J'ai pris ce passage comme tremplin pour d'autres passages, Am luat acest pasaj ca și comme, j'allais dire, démarrage pour les autres passages. sau plecare pentru celelalte pasaje. Et si vous avez remarqué dans ce passage, Și dacă ați remarcat în acest pasaj, la vie éternelle est liée à la connaissance. viața eternă este legată de cunoștință. Et aujourd'hui, je voudrais vous parler sur la connaissance de Dieu. Și astăzi aș vrea să vă vorbesc despre cunoștința lui Dumnezeu. Bien sûr que je vais faire une différence entre la connaissance de Dieu et la connaissance, c'est-à-dire l'information sur Dieu. Desigur că voi face o diferență între cunoștința de Dumnezeu și informația despre Dumnezeu. Si la Bible nous dit clairement que la vie éternelle, c'est de connaître Dieu, Dacă Biblia ne spune clar că viața eternă este a cunoaște pe Dumnezeu et celui qui a été envoyé, Jésus-Christ. și cel care a fost trimis este Iisus Hristos, Donc pour nous, ce qui est très important, c'est comment le connaître et est-ce que nous connaissons Dieu. pentru noi este foarte important cum să-L cunoaștem și dacă Îl cunoaștem pe Dumnezeu. Nous savons que le plus grand drame qu'il y a aujourd'hui dans nos églises, Știm că cea mai mare dramă care este astăzi în bisericile noastre, c'est qu'il y a peu de personnes qui connaissent Dieu. pentru că sunt puține persoane care îl cunosc pe Dumnezeu. Beaucoup de personnes connaissent, j'allais dire, ce que Jésus a fait, Multe persoane cunosc ceea ce Iisus a făcut, connaissent, j'allais dire, tous les passages de la Bible. cunosc toate pasajele din Biblie, Ils pourraient même répéter, j'allais dire, toutes les paraboles que le Seigneur nous dit dans la parole. ar putea spune chiar toate pildele pe care Domnul le spune în cuvântul Său, Mais malgré cela, ils ne connaissent pas Dieu. dar cu toate acestea ele nu cunosc pe Dumnezeu. Beaucoup peuvent chanter pour le Seigneur et ne connaissent pas Dieu. Mulți pot să cânte pentru Domnul, dar să nu cunoască pe Et je Dumnezeu. dirais même qu'il y a beaucoup de personnes qui prêchent la Bible et ne connaissent pas Dieu. Și aș putea să spun că sunt multe persoane care predică cuvântul, dar nu cunosc pe Dumnezeu. On peut aller dans des écoles, des séminaires de théologie. Putem merge în școli, în seminare teologice Et malgré ça, le grand drame, c'est que ces gens, bien souvent, ne connaissent pas Dieu. și cu toate acestea, cea mai mare dramă este că deseori aceste persoane nu cunosc pe Dumnezeu. On voit un exemple très clair dans la Bible où ces gens qui lisaient, connaissaient la Torah, Vedem un exemplu în Biblie unde aceste persoane care citeau și cunoșteau Tora, Jésus leur a reproché quelque chose. Iisus le-a reproșat ceva. Ils ne connaissaient pas Dieu.
Ei nu-L cunoșteau pe Dumnezeu. Pourtant, ils avaient toutes les informations sur Dieu. Totuși ei aveau toată informația despre Dumnezeu. Ils pourraient répéter peut-être par cœur certains passages de la Bible. Poate puteau repeta anumite pasaje din Biblie. Mais Jésus leur a dit, si vous connaîtriez le Père, vous me connaîtriez aussi. Dar Iisus le-a spus, dacă l-ați fi cunoscut pe Tatăl, m-ați fi cunoscut și pe mine. Et aujourd'hui, Dieu, Jésus pourrait nous faire le même reproche. Și astăzi Iisus ar putea să ne facă același reproș. C'est que bien souvent, nous pouvons parler de Dieu sans le connaître. Că deseori putem vorbi despre Dumnezeu fără să-L cunoaștem. Nous pouvons prier Dieu sans le connaître. Putem să ne rugăm lui Dumnezeu fără să-L Nous cunoaștem. pouvons chanter pour Dieu sans le connaître. Putem să cântăm Domnului fără să-L cunoaștem. Et la Bible va nous montrer même qu'il y a une catégorie Dar Biblia ne va arăta că este chiar și o categorie de personnes qui sont sincères avec Dieu, a unor persoane care sunt sincere cu Dumnezeu, qui croient que Dieu existe, care cred că Dumnezeu există, qui ont des bonnes actions, care au fapte bune, qui ont certains mérites, certaines qualités, care au poate anumite merite, anumite calități, mais ils ne connaissent pas Dieu. dar nu-L cunosc pe Dumnezeu. Et les églises sont remplies aussi de personnes qui ont une crainte de Dieu, Și bisericile sunt pline de persoane care au teamă de Dumnezeu, mais ne connaissent pas Dieu. dar nu-L cunosc pe Dumnezeu. Vous savez que même parmi les églises catholiques, orthodoxes, il y a beaucoup de gens qui ont vraiment une crainte de Dieu. Știți că chiar și prin bisericile catolice sau ortodoxe sunt multe persoane care au teamă de Dumnezeu Beaucoup de choses que peut-être beaucoup ne feraient pas parmi și nous. ar face poate mai multe lucruri decât mulți dintre noi. Peut-être que certains, par crainte de Dieu, auraient plus de respect que certains d'entre nous. Poate că unii din teamă de Dumnezeu ar avea mai mult respect decât unii dintre noi. Ils ont crainte de Dieu. Ei au teamă de Ils Dumnezeu. croient que Dieu existe. Ei cred că Dumnezeu Ils există. savent que cette Bible, c'est la parole de Dieu. Ei știu că această Biblie este cuvântul lui Dumnezeu. Et malgré ça, ils ne connaissent pas Dieu. Și cu toate acestea ei nu cunosc pe Dumnezeu. Vous vous souvenez du passage de Samuel? Vă aduceți aminte de pasajul din Samuel? Et je voudrais qu'on puisse le reprendre ensemble. Și aș vrea să-l luăm împreună. Et on va prendre, c'est dans 1 Samuel, chapitre 3. Și vom lua în 1 Samuel, capitolul 3. Alors pendant qu'on cherche le passage, În timp ce căutăm pasajul, je viens de penser à quelque chose. mă gândesc la ceva. Alors avant qu'on me fasse peut-être le reproche, Înainte să mi se facă reproș. vous savez, je suis quelqu'un qui oublie beaucoup de choses. Cum știți, sunt cineva care uit multe lucruri. Et parfois des choses essentielles. Câteodată lucruri esențiale. Parce que, vous savez, un prédicateur il est tellement concentré sur ce qu'il doit prêcher Pentru că un predicator este atât de mult concentrat pe ceea ce trebuie să predice, qu'il oublie beaucoup de choses. că încât uită multe lucruri. Alors, je voudrais souhaiter la bienvenue à la fille de Gabi. Aș vrea să urez bun venit la fata lui Gabi. On l'a connue, elle était toute jeune. Am cunoscut-o când era foarte Elle tânără, avait peut-être 14 ans. poate că avea 12 ans. 14 ani, Toi, Gabi, tu dois t'en souvenir. Hein? 12-14 ani. Je me souviens qu'elle était très dynamique. Mi-aduc aminte că era o persoană foarte dinamică Et mes enfants étaient très petits. și copiii mei erau foarte mici. Et je me souviens, c'est quelque chose qui m'avait frappé. Mi-aduc aminte, a fost ceva care m-a... Elle ne s'occupait pas de décalage d'âge, Ea nu se ocupa de decalajul de mais vârstă, elle s'est mise au niveau de l'âge de mes petits-enfants. și s-a pus la nivelul vârstei copiilor mei. Et alors elle a joué avec eux, elle a pris soin il y avait à l'époque, je pense que c'était Michael et Diana. Cred că în acea epocă era Michael și Diana, se ocupase de ei. Et j'ai vraiment, je me souviens de ça, ça m'a frappé. Mi-aduc aminte aceasta care m-a marcat. Comment qu'elle a été très accueillante pour les enfants. Elle s'est mise au niveau de l'âge de mes enfants. Care ea a fost foarte primitoare față de copiii mei și s-a pus la nivelul lor ca să se joace. Elle a un certain âge, je ne sais pas son âge. Acum ea are o Je ne veux anumită pas dire vârstă. de bêtises. Nu vreau să zic prostii. J'ai entendu qu'elle était en Angleterre Am înțeles că este în Anglia. et qu'elle est de passage en Belgique, c'est ça? Doar a venit o mică vizită în Belgia. Moi, j'ai demandé à Gabi, tiens, ce serait bien qu'elle puisse donner un témoignage de ce qui se passe en Angleterre, ce qu'elle fait pour le Seigneur. Am cerut la Gabi că ar fi bine ca ea să aducă o mărturie de ceea ce se întâmplă în Anglia. Alors, si elle a à cœur, elle pourra le dire, ça me ferait plaisir. Dacă are pe inimă, ar putea să ne spună, ne-ar face plăcere. Mais Gabi m'a dit, elle est un peu comme moi, Dar Gabi mi-a spus că este un pic ca și el, un peu réservée. un pic rezervat. Peut-être qu'il s'est trompé. Poate că s-a greșit. Mais si elle voudra donner un témoignage de ce qu'elle fait pour le Seigneur là en Angleterre, Dar dacă vrea să aduci o mărturie de ceea ce faci tu în Anglia, voilà, comme ça je sais que je n'ai pas oublié.
Așa cum n-am uitat, Mais ça me fait plaisir de la revoir. dar îmi face plăcere să... Et j'ai même assisté au frère Gabi de dire bien qu'elle puisse passer à la maison ou venir à l'église, qu'on puisse la voir tant qu'elle est de passage ici en Belgique. Sunt copii. Gloire à Dieu. Voilà. On va prendre maintenant 1 Samuel, Vom lua 1 Samuel, chapitre 3, capitolul 3, verset 1. versetul 1. Cette histoire est notre histoire. Această istorie este istoria noastră, Mais faisons attention. dar să facem atenție. Il y a des gens qui sont religieux Sunt persoane care sunt religioase et ils restent religieux. și rămân religioase. Il y a des gens qui sont peut-être religieux, mais il y a une sincérité dans leur religion. Sunt persoane poate care sunt religioase, dar au o sinceritate în inima Et lor. nous allons prendre 2 exemples de personnes qui sont religieuses, mais sincères. Și vom lua 2 exemple a unor persoane care sunt religioase, dar sincere. Jésus a parlé d'un groupe de personnes qui étaient religieux, mais hypocrites. Isus a vorbit despre un grup de persoane care era religios, dar și ipocrit. Mais je voudrais vous montrer par là que nous pouvons être très sincères dans notre religion, mais malgré ça, ne pas connaître le Seigneur. Aș vrea să vă arăt prin aceasta că am putea fi persoane foarte sincere în religia noastră, dar cu toate acestea să nu-L cunoaștem pe Domnul. Et la Bible dit que la vie éternelle est liée à la vraie connaissance de Dieu. Și Biblia ne spune că viața eternă este legată cu cunoștința de Et je Dumnezeu. crois que le but de chaque être humain qui croit à un Dieu unique, Și eu cred că scopul fiecare ființe umane care crede într Dumnezeu c'est d'avoir la vie après la mort, este să aibă viață după la moarte, vie éternelle. viața eternă. Maintenant, plusieurs proposent certains chemins pour nous conduire à la vie éternelle. Acum mulți propun anumite căi ca să ne conducă la viața eternă, Mais je sais que cette parole va nous conduire exactement à la destination. dar eu știu că acest cuvânt ne va conduce exact la destinație. Et si nous lisons toute la parole, nous pouvons avoir le chemin qui nous conduit à la vie Și éternelle. dacă citim tot cuvântul, putem să avem calea care ne duce la Vous savez, viața la eternă. Bible est comme un puzzle. Știți că Biblia este ca și un puzzle. Et nous avons besoin de tous les éléments pour avoir toutes les données pour nous conduire à la vie Și éternelle. avem nevoie de toate indicațiile ca să avem toate... Avem nevoie de toate detaliile ca să avem toate indicațiile să ne conducă la viața eternă. Amen. 1 Samuel, chapitre 3, 1 verset Samuel, 1. capitolul 3, versetul 1. Le jeune Samuel était au service de l'Éternel devant Élie. La parole de l'Éternel était rare en ce temps-là. Les visions n'étaient pas fréquentes. Tânărul Samuel slujea Domnului înaintea lui Eli. Cuvântul Domnului era rar în vremea aceea și vedenile nu erau dese. En ce même temps, Élie, qui commençait à avoir les yeux troubles et ne pouvait plus voir, était couché à sa place. Eli începea să aibă ochii tulburi și nu mai putea să vadă. El stătea culcat la locul lui. La lampe de Dieu n'était pas encore éteinte, et Samuel était couché dans le temple de l'Éternel où était l'arche de Dieu. Iar candela lui Dumnezeu nu se stinsese încă și Samuel era culcat în templul Domnului, unde era chivotul lui Dumnezeu. Alors l'Éternel appela Samuel, et il répondit, me voici. Atunci Domnul a chemat pe Samuel și el a răspuns, iată-mă. Et il courut vers Élie et dit, me voici car tu m'as appelé. Et il répondit, je ne t'ai point appelé, retourne te coucher. Et il alla se coucher. Și a alergat la el și i-a zis, iată-mă căci m-ai chemat. El i-a răspuns, nu te-am chemat, întoarce-te și te culcă. Și s-a dus și s-a culcat. L'Éternel appela de nouveau Samuel, et Samuel se leva, alla vers Élie et dit, me voici, car tu m'as appelé. Et il répondit, je n'ai point appelé mon fils, retourne te coucher. Domnul a chemat din nou pe Samuel și Samuel s-a sculat, s-a dus la el și a zis, iată-mă căci m-ai chemat. El i-a răspuns, nu te-am chemat, fiule, întoarce-te și te culcă. Samuel ne connaissait pas encore l'Éternel. Et la parole de l'Éternel ne lui avait pas encore été révélée. Samuel nu cunoștea încă pe Domnul și cuvântul Domnului nu-i fusese încă descoperit. On va directement au verset 10. Mergem direct la versetul 10. L'Éternel vint et se présenta, et il appela comme les autres fois, Samuel, Samuel. Et Samuel répondit, parle, car ton serviteur écoute. Domnul a venit și s-a împățișat și l-a chemat ca și în celelalte dăți. Samuel, Samuel, și Samuel a răspuns, vorbește căci robul tău ascultă. Amen. Ici on voit un exemple très frappant, Aici vedem un exemplu foarte imitor, uimitor. que un homme Că un om peut avoir une bonne éducation chrétienne, poate să aibă o bună educație creștină, avoir une bonne vie morale, poate să aibă o viață bună morală, quelqu'un qui est discipliné dans les choses de Dieu, cineva care este disciplinat în lucrurile lui Dumnezeu, quelqu'un qui a la volonté de servir Dieu. cineva care are dorință să slujească pe Domnul. D'une certaine manière, il a toutes les qualités d'un chrétien. Într-un anumit fel are toate calitățile unui creștin. Et malgré ça, ne pas connaître Dieu.
Cu toate acestea să nu-L cunoască pe Dumnezeu. La Bible dit clairement que excusez-moi, Samuel, au verset 7, Samuel ne connaissait pas encore l'Éternel. Biblia spune clar că Samuel, la versetul 7, încă nu cunoștea pe Domnul. Nous savons que Samuel était un enfant qui a été consacré à Dieu. Știm că Samuel a fost un copil consacrat Domnului. Pas simplement consacré à Dieu quand il était bébé, qu'on l'a amené à l'église. Nu doar când a fost un bebeluș l-am adus la biserică. Et puis peut-être il a eu cette vie d'adolescente qui n'est pas toujours rose. Și apoi poate a avut o viață de adolescent care nu a fost întotdeauna roz. Mais c'est quelqu'un qui était soumis à ses parents. Ci cineva care a fost supus părinților C'est săi. quelqu'un qui était plus ou moins irréprochable. Cineva care, putem spune, plus minus a fost irreproșabil. Parce que ce n'était pas n'importe qui devait servir dans le temple de l'Éternel. Pentru că nu oricine putea să slujească în templul Domnului. Et vous savez bien que les Juifs sont des gens qui sont très disciplinés, orthodoxes dans leur foi. Și știm bine că evreii sunt persoane foarte disciplinare și ortodoxe în credința lor. Vous savez que la Bible nous explique la loi de l'adoption. Biblia ne explică legea adoptării. Vous savez qu'un enfant, quand il grandissait dans une famille, Știți că Biblia ne spune despre un copil care pour qu'il puisse crescea într-o familie, recevoir la qualité d'être adopté, ca să poată primi această calitate de a fi adoptat, il fallait qu'il puisse suivre les ordonnances des tuteurs. trebuia să urmeze toate îndrumările tutorului. Et puis il y avait une fête qui était dédiée à cet enfant qui avait été obéissant. Și apoi era o sărbătoare care era dedicată acestui copil care a fost ascultător. Et alors on dit, la tradition nous dit qu'on leur donnait un anneau. Și tradiția ne spune că le se dădea un inel. Un anneau comme quoi il était agréé de la famille. Un inel cum că era agreat de familie. C'était quelqu'un d'obéissant, de discipliné. Că era cineva ascultător și disciplinat. Samuel était ce genre de garçon. Samuel era acest gen de băiat. Mais il lui manquait quelque chose. Dar îi lipsea ceva. C'était la connaissance de Dieu. Era cunoașterea lui Dumnezeu. Le connaître personnellement. Al cunoaște personal. Je suis convaincu qu'il y a beaucoup de personnes aussi dans les églises qui sont sincères avec le Seigneur. Eu sunt convins că sunt multe persoane în biserică care sunt sincere cu Domnul. Ils ne rateraient pas une réunion. Nu ar rata nici măcar o adunare. Ils sont fidèles. Ei sunt fideli. Fidèles dans les offrandes. Fideli în ofrande, Fidèles dans les dîmes. în zeciuieli. Fidèles pour faire quelque chose pour le Seigneur. Fideli pentru a face ceva pentru Domnul. Fidèles dans les prières. Fideli în rugăciune. Vous voyez déjà un exemple parmi les musulmans. Vedeți, de exemplu, un exemplu printre musulmani. Regardez bien, ces gens sont très fidèles dans leur croyance. Uitați-vă bine, acești oameni sunt foarte fideli în credința lor. Et je pense qu'ils, s'ils font tous ces sacrifices-là, c'est parce qu'ils ont une certaine crainte du Dieu que eux croient. Și eu cred că dacă ei fac toate aceste sacrificii, este din cauza că au o anumită teamă de Dumnezeu pe care ei cred. Mais ils ne connaissent pas Dieu. Dar ei nu-L cunosc pe Parce Dumnezeu. que la Bible dit comme ça, que pour connaître Dieu, Pentru că Biblia ne spune că pentru a-L cunoaște pe il Dumnezeu, faut passer par la porte qui s'appelle Jésus-Christ. trebuie să trecem prin ușa care se cheamă Iisus Hristos. Vous pouvez passer par toutes sortes d'autres portes, Puteți să mergeți prin orice fel de uși, par la porte de la connaissance intellectuelle de Dieu. prin ușa cunoașterii intelectuale a lui Dumnezeu, Vous pouvez passer par la porte de l'éducation chrétienne des parents. prin ușa educării creștine a părinților, Vous ne saurez jamais connaître Dieu si vous ne passez pas par la porte qui est Jésus-Christ. dar nu veți cunoaște niciodată pe Dumnezeu dacă nu treceți prin ușa care este Iisus Hristos. Mais il faut bien savoir que Jésus a dit, je suis la porte. Dar trebuie să știm că Iisus a spus Et eu celui sunt qui ușa. entrera dans cette porte, Și cel care va intra în această ușă c'est pas tout simplement d'accepter qu'il y a une porte. nu este faptul să accepti că este o ușă. Beaucoup croient cela. Seigneur, oui, je crois, je lève ma main, j'accepte que Jésus est la porte. Mulți cred aceasta, zic că îmi ridic mâinile și eu cred că este ușa. Je crois que Jésus est mort. Eu cred că Iisus este mort. Mais la Bible dit celui qui entre par cette porte, Dar Biblia ne spune că cel care intră prin această ușă, il est la porte. el este ușa. Et vous devez entrer dans cette porte. Și trebuie să intrați prin Vous această devez ușă. entrer en lui. Trebuie să intrați în el. Vous ne devez pas simplement croire qu'il y a une porte. Nu trebuie doar să credeți că este o Vous ușă. devez entrer dans cette porte. Trebuie să intrați pe această ușă. La Bible dit, nul ne vient au Père que par moi. Biblia ne spune că nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Beaucoup de personnes croient qu'il y a une porte. Multe persoane Que cred că Jésus este est o la ușă. porte. Cred că Iisus este ușa. Elles ne sont jamais rentrées par la porte. Dar niciodată nu au intrat în ușă. Et c'est pour cela qu'il y a une grande différence. De aceea este o mare diferență. Et cette différence se voit par votre vie. Și această diferență se vede prin viața voastră. Cette différence se voit par les fruits.
Această diferență se vede prin roadele voastre. Et cela va démontrer si vous avez simplement accepté que Jésus est la porte ou vous êtes entré par la porte. Și aceasta va demonstra dacă doar ați înțeles că Iisus este ușa sau doar că ați intrat prin ușă. Si on pose la question dans les églises, Dacă se pune întrebarea pe biserică, est-ce que vous croyez que Jésus-Christ est le sacrifice parfait pour le pardon de nos péchés? credeți că Iisus Hristos este sacrificiul perfect pentru păcatele noastre? Beaucoup diront, mais bien sûr, Mulți vor spune desigur. parce qu'ils ont été éduqués à l'église ou par les parents que Jésus est le sacrifice parfait. Pentru că au fost educați la biserică sau de părinți că Iisus este sacrificiul perfect. Mais est-ce qu'ils ont expérimenté ce sacrifice? Dar oare ei au experimentat acest sacrificiu? Parce qu'une expérience bouleverse un cœur. Pentru că o experiență schimbă inima. L'expérience de la connaissance de Dieu change une vie. Experiența cunoașterii lui Dumnezeu schimbă o viață. Mais le grand drame dans les églises, Dar mare dramă în biserici, beaucoup croient, mulți cred, mais n'ont pas une vie changée. dar nu au o viață schimbată. Tout simplement, ils ont adopté, amélioré leur vie. Simplu au adoptat și au ameliorat viața lor. Ils étaient païens Ei erau păgâni et ils ont maintenant amélioré leur vie. și acum ei au ameliorat viața Ils lor. disent, oui, les ordonnances de la Bible, c'est bon pour ma vie. Ei zic, da, legile Bibliei este bine pentru viața mea. Cela va me donner une meilleure moralité. Aceasta îmi va da o mai bună moralitate. Cela va faire du bien dans ma famille. Aceasta va face bine în familia mea. Et ils ont accepté une autre philosophie, une autre manière de vivre. Și au acceptat o altă filozofie, un alt fel de viață. Certains deviennent mormons, Alții devin mormoni, certains deviennent témoins de Jéhovah, alții martori al lui Jehova, certains deviennent baptistes, poate baptiști, certains deviennent pentecôtistes, pentecostați, certains deviennent XY. alții XY. Et c'est pas ça que Dieu veut. Dar nu aceasta Dumnezeu vrea. Ce que Dieu veut, Ceea ce Dumnezeu vrea c'est que nous puissions connaître Dieu personnellement. este ca să putem cunoaște pe Dumnezeu personal. C'est cette connaissance-là seule qui donnera la vie éternelle. Această cunoștință ne va da viața eternă. Beaucoup de personnes réalisent qu'ils n'ont jamais connu Dieu. Multe persoane realizează că niciodată nu l-au cunoscut pe Dumnezeu. C'est-à-dire ils ont fait des expériences avec Dieu. Adică ei au făcut experiențe Je cu sais Dumnezeu. que Dieu, un jour j'ai prié à Dieu et Dieu m'a répondu. Eu știu că într-o zi m-am rugat lui Dumnezeu și El mi-a răspuns. Mais vous savez que même des païens peuvent avoir la réponse à leur prière. Dar vă știți că chiar și păgânii pot să aibă răspuns la rugăciunile lor, dar niciodată nu au cunoscut pe Dumnezeu. On le voit, certains exemples, des aveugles qui ont crié au Seigneur, Seigneur, viens à notre aide. Vedem, de exemplu, anumite exemple unde orbii au strigat la Dumnezeu și Dumnezeu le-a venit în Ils ont fait ajutor. des expériences avec Dieu, Ei au făcut experiențe cu mais Dumnezeu, n'ont jamais connu Dieu. dar niciodată nu l-au cunoscut. Et beaucoup font, j'allais dire un amalgame, j'allais dire une confusion Și mulți fac o confuzie entre des expériences que nous pouvons faire avec Dieu. între experiențele pe care le putem Il y a face cu même des Dumnezeu. personnes qui ont parlé en langue. Sunt persoane care au vorbit în Et limbi je peux vous dire, ils n'ont jamais connu Dieu. și pot să vă spun că niciodată nu l-au cunoscut pe Dumnezeu. Ils ont simplement ressenti une bénédiction, ressenti une onction de Dieu. Ei doar au primit o binecuvântare și o ungere de la Ils ont Dumnezeu. bénéficié d'une vague de l'Esprit, Ei au beneficiat de un val al Duhului, mais ils n'ont jamais connu Dieu. dar niciodată nu l-au cunoscut pe Je Dumnezeu. voudrais vous montrer un autre exemple biblique. Aș vrea să vă arăt un alt exemplu biblic. Et c'est l'histoire de Corneille. Este istoria lui Et c'est Cornel. dans Actes chapitre 10. În Fapte, capitolul 10, Et on va lire, si vous voulez bien, le verset 1 et 2. versetul 1 și 2. Il y avait à Césarée un homme nommé Corneille, centenier dans la cohorte italienne. În Cezarea era un om cu numele Cornelius, citat din ceata de ostași numită italiană. Cet homme était pieux et craignait Dieu. Avec toute sa maison, il faisait beaucoup d'aumônes au peuple et priait Dieu continuellement. Omul acesta era cucernic și temător de Dumnezeu. Împreună cu toată casa lui, el făcea multe milostenii norodului și se ruga întotdeauna lui Dumnezeu. Et pourtant, cet homme ne connaissait pas Dieu. Și totuși, acest om nu cunoștea pe Dumnezeu. Il savait, il avait les informations qu'il y avait un Dieu. El avea informația că există un Dumnezeu. Il avait l'information que suivre Dieu, c'était la bonne chose. El avea informația că a urma pe Dumnezeu era un lucru bun. Il avait les informations que prier, c'était une bonne chose. El avea informația că a te ruga este un lucru bun. Il était convaincu que faire des aumônes, aider les pauvres, c'était une bonne chose. El era convins că a face milostenie și a ajuta pe cei săraci era un lucru bun. Mais il ne connaissait pas Dieu. Dar nu cunoștea pe Dumnezeu. Dieu a envoyé un ange. Dumnezeu a trimis un înger. Il a pris Pierre sur la peau du dos pour lui dire, va là.
à Joppé. L-a luat pe Petru ca să zică du-te acolo și vorbește. Amen. Et on peut lire maintenant à partir du verset 30. Și putem citi la versetul 30. Corneille dit, il y a 4 jours, à cette heure-ci, je priais dans ma maison à la 9e heure. Et voici un homme vêtu d'un habit éclatant se présenta devant moi et dit, Corneliu a răspuns, acum 4 zile, chiar în clipa aceasta mă rugam în casa mea la ceasul al 9-lea și iată că a stătut înaintea mea un om cu o haină strălucitoare. Corneille, ta prière a été exaucée et Dieu s'est souvenu de tes aumônes. Și a zis, Cornelie, rugăciunea ta a fost ascultată de milostenile tale. Envoie donc quelqu'un à Joppé et fais venir Simon, surnommé Pierre. Il est logé dans la maison de Simon, corroyeur, près de la mer. Trimite dar la Iope și cheamă pe Simon și Petru. El găzduiește în casa lui Simon Tăvăcarul lângă mare. Aussitôt, j'ai envoyé quelqu'un vers toi et tu as bien fait de venir. Maintenant donc, nous sommes tous devant Dieu pour entendre tout ce que le Seigneur t'a ordonné de nous dire. Când va veni, El îți va vorbi. Am trimis îndată la tine și bine ai făcut că ai venit. Acum, dar toți suntem aici înaintea lui Dumnezeu ca să ascultăm tot ce ți-a poruncit Domnul să ne spui. Maintenant, nous allons passer au verset 44. Acum la versetul 30. Et peut-être que je vais vous choquer. Și poate vă voi șoca. Mais je vais vous montrer quelle est la vraie connaissance de Dieu. Dar vreau să vă arăt care este adevărata cunoaștere a lui Dumnezeu. Comme Pierre prononçait encore ces mots, le Saint-Esprit descendait sur tous ceux qui écoutaient la parole. Pe când rostea Petru cuvintele acestea, s-a pogorât Duhul Sfânt peste toți cei ce ascultau cuvântul. Tous les fidèles circoncis qui étaient venus avec Pierre furent étonnés de ce que le don du Saint-Esprit était aussi répandu sur les païens. Toți credincioșii tăiați împrejur care veniseră cu Petru au rămas uimiți când au văzut că darul Duhului Sfânt s-a vărsat și peste neamuri. Car ils les entendaient parler en langue et glorifier Dieu. Căci îi auzea vorbind în limbi și mărind pe Dumnezeu. Alors Pierre dit, peut-on refuser l'eau du baptême à ceux qui ont reçu le Saint-Esprit aussi bien que nous? Atunci Petru a zis, se poate opri apa ca să nu fie botezați aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi? Et il ordonna qu'ils soient baptisés au nom du Seigneur, sur quoi ils le prièrent de rester quelques jours auprès d'eux. Și a poruncit să fie botezați în numele Domnului Iisus Hristos, atunci a rugat să mai rămână câteva zile la ei. On voit ici un homme sincère, Vedem aici un om sincer, un homme croyant, un om credincios, un homme qui fera tous ses efforts pour atteindre le but d'être accepté par Dieu. un om care ar face toate eforturile ca să atingă scopul de a fi atins de Dumnezeu. Mais ce genre d'homme n'a pas l'assurance. Dar acești fel de oameni nu au siguranță. Les gens qui sont sincères, qui craignent Dieu, n'ont pas l'assurance, ils ne connaissent pas Dieu. Oamenii care sunt sinceri nu au siguranță și nu cunosc pe Dumnezeu. Faites attention à ce que je dis. Faceți atenție la ceea ce spun. C'est parce que c'est un exemple de beaucoup de croyants dans les églises. Pentru că este un exemplu a multor creștini din biserici. Beaucoup de personnes n'ont pas l'assurance qu'ils sont pardonnés. Multe persoane nu au siguranța că sunt Ils font tout iertate. leur effort pour plaire à Dieu. Ele fac tot efortul ca să placă lui Et c'est Dumnezeu. seulement quand nous connaissons Dieu intimement que nous avons de l'assurance. Dar atunci când noi îl cunoaștem pe Dumnezeu intim, avem siguranță. Sans cela, Fără aceasta, nous sommes perturbés dans nos pensées. suntem perturbați în gândurile noastre. Est-ce que vraiment je plais à Dieu? Oare eu îi plac lui Est-ce Dumnezeu? que vraiment j'ai fait tout ce qu'il fallait? Oare eu chiar am făcut tot posibilul? C'est-à-dire toute son espérance est dans ses œuvres. Adică toată speranța lui este în faptele lui. Mais nous voyons maintenant que cet homme, Corneille, Vedem acum că acest om, Corneliu, quand il a entendu le chemin qui conduit à la vie éternelle, când a auzit calea care conduce la viața c'est-à-dire eternă, qu'il a entendu la bonne nouvelle, l'évangile, adică el a auzit Evanghelia, quand il a entendu que le seul moyen de venir à Christ, à Dieu, excusez-moi, când a auzit că singurul mijloc de a veni la Dumnezeu c'était seulement à travers Jésus-Christ. este prin Iisus Hristos. Et quand il a cru cela, Și el când a crezut quand il aceasta a accepté ce și a message-là, acceptat acest mesaj, alors il a commencé à connaître Dieu. atunci el a început să cunoască pe Et Dumnezeu. comment il a connu Dieu? Și cum l-a cunoscut pe Dumnezeu? C'est-à-dire Dieu s'est révélé à lui. Dumnezeu s-a descoperit lui. Comme Dieu s'est révélé à un certain moment à Samuel. Cum Dumnezeu s-a descoperit la un moment dat lui La Samuel. Bible dit que Samuel n'avait pas encore la révélation de Dieu. Biblia ne spune că Samuel încă nu avea La descoperirea lui Dumnezeu. parole ne lui était pas encore révélée. Cuvântul încă nu-i fusese Nous descoperit. savons que c'est Dieu la parole. Noi știm că Dumnezeu este Dieu cuvântul. doit nous être révélé, Dumnezeu trebuie să fie pas descoperit. simplement informé. Nu doar să fim informați. Dieu doit être révélé dans nos vies. Dumnezeu trebuie să fie descoperit în Je viețile vous dis
encore une fois le grand drame. Vă spun încă o dată, marea dramă. Des milliers de personnes vont à l'église. Mii de persoane care merg la biserică. Leur vie elle a été simplement améliorée. Viața lor nu a fost decât ameliorată. Mais il n'y a pas eu d'authentique nouvelle naissance. Dar nu au fost nașteri din nou Comme la Bible autentice. dit, celui qui est en Christ est une nouvelle créature. Cum Biblia ne spune că cel care este în Hristos este o creatură nouă. Vous savez qu'il y a beaucoup de drames dans les familles qui se disent chrétiennes. Voi știți că sunt multe drame în familie care se numesc Des creștine. gens qui vont à l'église, Oameni care merg la année biserică après année, an după an. parce qu'ils ne connaissent pas Dieu. Pentru că ei nu cunosc pe Dumnezeu. Connaître Dieu, c'est pas par la porte de l'intellectualisme. A cunoaște pe Dumnezeu nu este prin Connaître Dieu, c'est un événement surnaturel parce que Dieu est surnaturel. A cunoaște pe Dumnezeu este un eveniment supranatural pentru că L'évangile est surnaturel. Evanghelia este La supranaturală. théologie, c'est du naturel. Teologia este ceva natural. Ce n'est pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela. Nu este firea și sângele care ți-au Ce descoperit n'est pas asta. ton intellect qui t'a révélé cela. Nu intelectul tău ți-a Mais descoperit c'est le asta. Père Céleste qui t'a révélé que je suis Jésus-Christ, le Fils de Și Dieu. Tatăl Ceresc ți-a descoperit că eu sunt Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. L'évangile sera toujours la pierre de révélation pour nous. Evanghelia va fi întotdeauna piatra de descoperire pentru noi. Mon but, c'est toujours d'insister sur la base de l'évangile. Scopul meu este întotdeauna să insist pe baza Evangheliei. Parce que beaucoup de croyants traînent la patte, comme on dit, traînent des fardeaux. Pentru că mulți credincioși trag greutăți. Parce que la fondation n'est pas encore une fondation biblique. Pentru că temelia lor nu este o temelie biblică. Corneliu, un homme sincère, un om sincer, et je pense qu'on aurait beaucoup de choses à apprendre de lui, și eu cred că am avea multe lucruri de învățat de la alors el. qu'il n'était pas chrétien. Când el nu era creștin, Il faisait beaucoup de choses. făcea multe lucruri. Et Dieu s'est souvenu de tout ce qu'il a fait. Și Dumnezeu și-a adus aminte de Mais il y a eu un moment Dar a fost un moment où Dieu avait prévu une rencontre spéciale avec lui. unde Dumnezeu a prevăzut o întâlnire specială cu el. Dieu observe notre vie. Dumnezeu observă Mais il y a un viața jour, noastră. Dar va fi o zi dans son calendrier, în calendarul său il dit, je dois le rencontrer. și spune, eu trebuie să-l întâlnesc. Je dois le rencontrer. J'ai observé sa vie. Trebuie să-l întâlnesc. Eu am observat viața lui. Vous savez, on parle souvent, comme on dit, le jour J, quand il y a eu le grand débarquement américain en Normandie. Vorbim întotdeauna de ziua aceea când a fost îmbarcarea în Normandia. Oui, c'est ça. Je ne sais pas en Roumanie ou si on dit ça aussi. Nu știu dacă românii Chez nous, vorbesc. cette expression, le jour J, c'est-à-dire c'est le jour spécial où c'était le débarquement. Era ziua specială unde a fost debarcarea. Et pour Dieu aussi, il y a le jour J où Dieu veut se révéler à nous. Și pentru Dumnezeu este o zi specială unde vrea să se descopere nouă. Il y a un jour spécial Este o zi où il y a specială une rencontre spéciale, unde este o întâlnire où il y a un specială, événement qui marque votre vie, unde este un eveniment care marchează qui viața va voastră, dépasser toute votre éducation chrétienne, care va depăși toată educația voastră qui va creștină, faire de vous quelque chose à l'intérieur, de l'intérieur, une nouvelle créature. care va face din voi, din interiorul vostru, o nouă creatură. N'oubliez pas que l'homme religieux ressemble à un chrétien. Să nu uitați că omul religios se aseamănă cu un creștin. Il prie comme un chrétien. Se roagă ca Il și un chante creștin. comme un chrétien. Cântă ca și un Il creștin. lit la Bible comme un chrétien. Citește Mais Biblia ca il și un manque creștin. quelque chose. Dar îi lipsește C'est la ceva. connaissance de Dieu. Este cunoștința de À un certain Dumnezeu. moment, Corneille La un moment dat, Corneliu a vraiment rencontré Dieu. l-a întâlnit pe Dumnezeu. Il a bien sûr rencontré Pierre. Desigur l-a întâlnit pe Il a Petru. bien sûr entendu de ses oreilles l'évangile qui était annoncé par Pierre. Desigur a auzit cu urechile sale Evanghelia care a fost Mais anunțată ce de Petru. jour-là, c'était le jour J où il a rencontré Dieu. Dar în ziua aceea era ziua specială unde l-a întâlnit pe Où Dumnezeu. il a pu témoigner. Là, ce jour-là, j'ai connu Dieu. Unde a putut să mărturisească în acea zi l-a întâlnit pe Pendant Dumnezeu. des années, j'ai prié ce Dieu-là. Timp de ani de zile am rugat la acest Pendant des Dumnezeu. années, j'ai fait des sacrifices pour ce Dieu-là. Timp de ani de zile am făcut sacrificii pentru acest Dumnezeu. Mais ce jour-là, c'était un jour spécial. Dar în acea zi a fost o zi specială. Samuel, pendant des années, il allait au temple. Samuel timp de ani de zile a mers la templu. Pendant des années, il lisait la Torah. Timp de ani de zile citise Tora. Pendant des années, il a entendu de ses parents ce qui concernait le Dieu créateur Elohim. Timp de ani de zile a auzit de la părinții lui ceea ce însemna Mais il y a eu le jour J Dar a fost ziua où Dieu l'a rencontré, unde Dumnezeu où sa vie a été bouleversée. l-a întâlnit și viața lui a fost schimbată. Voilà ce qu'il faut pour devenir une vraie église. Iată ce ne trebuie ca să devenim o adevărată biserică. Voilà ce qu'il faut pour qu'on soit un vrai chrétien. Iată ce ne trebuie să fim un adevărat creștin.
La Bible dit comme ça, Biblia ne spune, le monde ne me verra plus, lumea nu vă va mais vedea, vous me verrez. dar voi mă veți vedea. C'est-à-dire qu'à un certain moment, un vrai croyant, Adică la un moment dat, un adevărat il creștin doit dire, j'ai vu Jésus, trebuie să spună, eu l-am văzut pe je l'ai vu Iisus, dans ma vie, eu l-am văzut în viața je le mea, sens moi, eu îl simt, comme un chant le dit, cum o cântare je le spune, sens dans mes pieds. îl simt în Pas picioarele simplement je mele. l'ai entendu de lui, Nu doar că am auzit je despre le el, sens dans mes mains, dit eu ce îl chant. simt în mâinile mele, spune această Job. cântare. Iov, À un certain moment, il a déclaré, la un moment dat a declarat, mon oreille avait entendu parler de toi, urechea mea a auzit vorbindu-se et despre tine, maintenant mon œil t'a vu. dar acum ochiul meu te-a văzut. Il y a eu une différence dans son expérience. A fost o diferență în experiența Job lui. est un homme pieux. Iov era un om cucernic, Amen. C'était Evlavios. evlavios, Et c'est-à-dire qu'il était un exemple pour le monde entier. și era un exemplu pentru toată lumea. Mais la vie éternelle, c'est de te connaître. Dar viața eternă este să te cunosc. J'ai entendu parler beaucoup. Am auzit vorbindu-se mult. Je ne sais pas moi. Je vais dire de mon frère, Nu știu, vreau să spun despre fratele meu, de Oradea. de la Oradea. Je sais que sa femme, elle est couturière. Știu că soția lui este croitoreasă. On m'a beaucoup parlé de sa femme, Mi s-a vorbit foarte mult despre qui soția fait sa, des robes de mariée. care face rochii de mireasă. Je peux avoir beaucoup d'informations. Pot să am multe Mais si un informații, jour elle vient ici, dar dacă într-o zi ea vine aici, ce sera différent. va fi ceva diferit, Parce que je la vois. pentru că o voi vedea. Amen. Je le vois. Je peux toucher la personne. Pot să ating persoana. Mais je pourrais peut-être la décrire d'une certaine manière d'après les informations que j'ai. Dar aș putea să o descriu într-un anumit fel după informațiile pe Vous care le-am pouvez primit. décrire Dieu d'après toutes les informations et tout ce que vous avez lu dans la Bible. Voi puteți să-L descrieți pe Dumnezeu după informațiile pe care le-ați citit în Biblie. Mais quand vous le voyez, Dar când îl veți vedea, quand vous le touchez, când îl veți atinge, quand vous le connaissez réellement, când îl veți cunoaște cu ça adevărat, bouleverse votre vie. va schimba viața voastră. Amen. Amen. Chacun doit savoir où il en est Fiecare trebuie să-și dea seama unde este dans son expérience avec Dieu. în experiența sa cu Dumnezeu. Et parfois, il est bon de s'observer, Și câteodată este bine să ne observer sa observăm, vie, să observăm viețile noastre, pour voir réellement où j'en suis avec le Seigneur. Quels sont les fruits du Saint-Esprit. pentru a vedea cu adevărat unde suntem cu Domnul și care sunt roadele. Amen. La seule manière de connaître Dieu, Singurul mijloc de a cunoaște pe Dumnezeu, nous le voyons ici, comme dans Actes chapitre 10. îl vedem în Fapte, capitolul 10. Dieu s'est révélé à Corneille, Dumnezeu s-a descoperit lui Corneliu, c'est-à-dire le Saint-Esprit, adică Duhul Sfânt, qui est tout simplement la présentation de Dieu, care este prezentarea lui Dumnezeu, qui est Jésus, care este Isus, absolument, cu parce siguranță, que le Saint-Esprit va tout simplement témoigner de Jésus. pentru că Duhul Sfânt va mărturisi despre Isus. Jésus a dit, je viendrai en vous, Isus a spus, eu voi veni în voi, non pas qu'il va faire une opération, nu că va face o et operație qu'il va essayer d'écarteler les côtes, și va încerca să prindă mais il parlait coastele, du Saint-Esprit. ci el vorbea despre Duhul Sfânt. Je viendrai en vous. Eu voi veni în voi. Amen. C'est-à-dire que beaucoup ont cru qu'au ciel il y a Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Adică mulți cred că în cer este Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Duhul Sfânt. Ça c'est du paganisme Aceasta este păgânism que les catholiques nous ont amené. pe care catolicii ne-au adus. Mais nous savons qu'il y a un Dieu unique Dar noi știm că este un qui Dumnezeu prend plusieurs unic, formes. care ia mai multe forme. Et il faut comprendre son langage. Și trebuie să înțelegem limbajul său. Et il dit à un certain moment El spune la un moment dat que ce consolateur est en vous. că acest mângâietor va fi cu voi, dar va fi și în voi. Et il parlait de lui. Și el vorbea despre Bien el. souvent, il parlait de la troisième personne du singulier, Deseori vorbea de la prea persoană singular, mais en parlant de lui. dar vorbea despre el. La Bible nous dit comme ça, Biblia ne spune, et je vais vous lire dans l'évangile de Jean. și vă voi citi în Evanghelia lui Ioan, Vous savez, parfois, nous lisons la Bible câteodată citim Biblia, avec les mauvaises lunettes. dar cu ochelari cei răi. Excusez-moi de vous le dire, je peux lire la Bible avec les lunettes pentecôtistes. Scuzați-mă să vă spun, dar aș putea să zic că citesc Biblia Et je vais la comprendre d'une manière pentecôtiste. cu ochelari pentecostali și voi înțelege Je în vais changer felul les lunettes, je pentecostal. prends des lunettes baptistes. Voi schimba ochelari și voi lua ochelari Et baptiști. je vais comprendre la Bible avec des lunettes baptistes. Și voi înțelege Biblia după ochelarii baptiști. Maintenant, nous retirons nos lunettes Acum noi ne vom scoate et nous ochelari voulons tout simplement être libres devant Dieu. și vrem să fim liberi în fața lui Et Dumnezeu lire la Bible comme elle est écrite sans interprétation de lunettes. și să citeți Biblia așa cum este scrisă, fără interpretarea ochelarilor. Et il était ainsi, Și este scris așa, verset 8. Ioan,
14, Oui, Jean 14, merci. Ioan 14, Verset 8. versetul 8. Philippe lui dit, Seigneur, montre-nous le Père et cela nous suffit. Doamne, i-a zis Filip, arată-ne pe Tatăl și ne este de ajuns. Jésus lui dit, il y a longtemps que je suis avec vous et tu ne m'as pas connu, Philippe. Celui qui m'a vu a vu le Père. Comment dis-tu, montre-nous le Père? Iisus i-a zis, de atâta vreme sunt cu voi și nu m-ați cunoscut, Filipe. Cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Cum zici tu, dar arată-ne pe Tatăl? Maintenant, beaucoup de croyants Acum mulți credincioși réalisent que nous avons été contaminés par des traditions. realizează că am fost contaminați de tradiții. Des traditions qui ont déformé la pureté de la Bible. Tradiții care au deformat puritatea Bibliei Et qui nous ont fait croire qu'il y a trois personnes différentes dans le ciel. și care ne-au făcut să credem că sunt trei persoane diferite în ceruri. Alors, pour connaître ce Dieu-là, Pentru a cunoaște acest Dumnezeu, c'est seulement à travers Jésus-Christ, este doar prin Iisus Hristos, parce que Jésus est l'image de Dieu, la représentation de Dieu. pentru că Iisus este imaginea lui Dumnezeu, reprezentarea lui Dumnezeu. Et ces personnes qui croient qu'il y a trois personnes distinctes, Și aceste persoane care cred că sunt trei persoane distincte, bien sûr, ils baptisent au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, desigur că îi botează în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt, qui est encore une tradition catholique et orthodoxe. care încă este o tradiție catolică și Tous les ortodoxă, protestants ont hérité sans analyser sérieusement la Bible. pe care protestanții au luat-o fără să analizeze Biblia. Et la Bible dit que dans les derniers temps, la connaissance augmentera. Dar Biblia ne spune că în vremurile din urmă cunoașterea va Parce crește. que Dieu s'appelle aussi un Dieu de restauration. Pentru că Dumnezeu se numește și un Dumnezeu al restaurării. Et il ne peut pas revenir sur la terre Și El nu poate să vină pe pământ tant que son Église et les croyants ne sont pas restaurés. atât timp cât biserica sa și credincioșii nu sunt restaurați. Alors hier, j'ai été à une convention en Allemagne Ieri am fost la o convenție în et ça Germania m'a valu la peine d'aller, și am meritat să merg uniquement pour ça. doar pentru aceasta. Et je vais vous dire quelque chose. Și aș vrea să vă citesc ceva. C'est des chrétiens messianiques de Roumanie Sunt creștini mesianici din qui România ont retraduit la Bible care au retradus Biblia et qui va confirmer ce que nous croyons. și va confirma ceea ce noi credem. Alors, je vais vous lire dans Matthieu, Aș vrea să vă citesc în Matei, ici dans cette Bible-là, în această Biblie, Matthieu 28, 19. Matei 28 cu 29. C'est le seul passage dont les croyants se basent pour baptiser quelqu'un. Les frères trinitaires se basent seuls sur ce passage-là. Frații trinitari se bazează pe acest pasaj. Et vous savez, beaucoup disent comme ça, oui, mais c'est vrai que les apôtres, ils baptisaient au nom de Jésus, mais Jésus, il a dit baptiser au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Este adevărat că apostolii au botezat în numele lui Isus, dar Domnul Isus a spus să-i botezăm în numele Tatălui și a Alors, Fiului. vaut mieux suivre ce que Jésus a dit, parce que les apôtres, peut-être qu'ils se sont trompés. Mai bine să urmăm ceea ce Isus a spus, pentru că apostolii poate s-au greșit. C'est tout simplement dire que Jésus, lui aussi, s'est trompé, parce qu'il a dit qu'il fallait croire aux paroles des apôtres. Putem spune că și Isus a greșit pentru că El a zis să ne credem în cuvintele apostolilor. Alors, dans cette traduction-là, În această traducere, je ne vais pas la lire moi-même, mais je vais demander à un roumain, Viorel, peut-être tu veux lire. pe cere lui fratului Viorel să o citească. 28, Verset 19. versetul 19. Donc, il n'y a qu'un seul passage Este dans doar la Bible. singur pasaj în Biblie. Toutes les églises baptisent au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, se basant uniquement sur le passage de Matthieu 28, 19. Unde toate bisericile care botează în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt se bazează pe acest verset 19 din Dans Matei. la pratique, aucun homme a été baptisé comme ça dans la Bible. Dar în practică niciun om nu a fost botezat Tous așa. les baptêmes dans les actes, Toate botezurile din fapte, épîtres aux Romains, epistolele din Romani, Corinthiens, Corinteni, nous parlent du baptême uniquement au nom du Seigneur Jésus-Christ. ne vorbește de botez doar în numele lui Iisus Hristos. Maintenant, il y a un grand débat qui se fait, Acum este o mare dezbatere qu'il y a plusieurs manuscrits, des vieux manuscrits, că sunt vechi manuscrise où certains parlent dans Matthieu 28, 19, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. unde se vorbește că în Matei 28 cu 19 boteze în numele Tatălui, al Fiului și al Et il y a Duhului des Sfânt. vieux manuscrits comme les manuscrits syriaques Dar sunt și vechile manuscrise, ca și manuscrisele siriace, qui ne parlent pas il n'est pas mentionné ce verset-là, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, mais il est mentionné autrement. în care acest verset botezează în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt nu este menționat, ci este Et menționat voilà acesta. comment ces traducteurs, juifs ou enfin le traducteur s'appelle Israël Shabbat Shalom. Iată cum acest traducător evreu, Voilà, donc ça doit être un d'origine juive. Voilà comment il le traduit.
Duceți-vă și faceți ucenici din toate popoarele și botezul lor să fie în numele meu. Il n'est pas mentionné de tata, fiul și dulce. Mais j'ai d'autres Bibles à la maison. Dar am alte Biblii acasă. Et vous pouvez chercher sur Internet aussi. Și veți putea căuta și pe internet. Où les gens maintenant se posent une question. Unde oamenii acum își pun întrebarea. Non, la Bible n'a pas d'erreur. Nu, Biblia nu are Les apôtres ne sont pas trompés. Apostolii nu s-au greșit. Quand ils ont baptisé au nom de Jésus, Când ei au botezat în numele lui Iisus, ils savaient que le nom qui est Père et qui est Fils et qui est Saint-Esprit, c'est le Seigneur Jésus-Christ. știa că numele care este Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt este numele lui Iisus En Hristos. lui, il y avait toute la plénitude de la divinité dans ce nom. În el era toată plinătatea divinității în acest nume. Seigneur, montre-nous le Père et cela nous suffit. Doamne, arată-ne Tatăl și așa ne este de ajuns. Comment, depuis autant de temps que je suis avec vous, celui qui m'a vu a vu le Père. Cum de atâta timp cât sunt eu cu voi, cel care m-a văzut l-a văzut pe Tatăl. C'est pour cela que la Bible dit que tout ce que nous devons faire ici-bas doit être tout fait au nom du Seigneur Jésus-Christ. De aceea Biblia ne spune că tot ce vom face aici pe pământ trebuie să fie făcut în numele Domnului Iisus Hristos. Alors certains vont dire, oui mais moi je préfère l'autre traduction de la Bible. Poate unii vor spune, dar eu prefer cealaltă traducere a Mais Bibliei. nous voyons que dans cette traduction-là, Dar vedem je că ne în sais această pas traducere, comment cet auteur, ce traducteur croit, ça je ne le connais pas. nu știu cum acest traducător, acest autor crede, Mais ce que je vois, c'est qu'il y a une harmonie dans la Bible. dar ceea ce eu văd este că este o armonie în Biblie. Le commandement, la théorie, Teoria et la pratique, on voit comment les apôtres baptisent. și practica, așa cum vedem că apostolii botează. Nous savons qu'avant le concile de Nicée, Noi știm că înainte de Conciliul de la Nicea une très grande guerre théologique. a fost un mare război teologic. Si vous regardez l'histoire de l'Église, Dacă vă uitați la istoria les bisericii, saints étaient unitaires, unii erau unitari, d'autres étaient trinitaires. alții trinitari. Et certains disent qu'on a falsifié certains versets de la Bible. Și unii spun că s-au falsificat anumite versete din Biblie. Par exemple, dans l'épître de Jean, De exemplu, în epistola lui Ioan, où l'on dit il y a 3 qui témoignent dans le ciel et 3 qui témoignent sur la terre, unde se spune că sunt 3 care mărturisesc în cer și 3 care mărturisesc pe pământ, toutes les Bibles ne mentionnent pas ce passage-là. nu toate Bibliile menționează acest pasaj. Beaucoup de Bibles disent il y en a 3 qui témoignent sur la terre, Multe Biblii spun că sunt 3 care mărturisesc pe et puis ils pământ mettent entre parenthèses și apoi pun în 3 qui paranteză témoignent dans le ciel. și 3 care mărturisesc în cer. Ils mettent entre parenthèses tous les manuscrits ne disent pas cela. Și pun în paranteză că nu toate manuscrisele spun aceasta. Ce qu'il y a, c'est que moi je crois qu'il y a un Dieu unique. Eu ceea ce cred este că avem un Dumnezeu unic. Je ne crois pas à un Dieu qui a 3 têtes. Nu cred la un Dumnezeu care să aibă 3 Mais capuri. je crois qu'il y a un Dieu qui peut se manifester en 3 manières différentes. Dar eu cred că este un Dumnezeu care se poate manifesta în 3 maniere Et diferite. c'est pour cela que la Bible est une révélation. De aceea Biblia este o descoperire. On a eu beaucoup de théologie, Avem multe teologii. mais on ne peut pas connaître Dieu par la théologie. Dar nu putem să cunoaștem pe Dumnezeu prin teologie. Personne ne peut connaître le Père si ce n'est le Fils, et personne ne connaît le Fils à qui seulement Dieu veut lui révéler. Nimeni nu poate să cunoască pe Dumnezeu decât prin Fiul și nimeni nu poate să cunoască pe Fiul decât la cel care Dumnezeu vrea să îi se descopere. Donc vous voyez par là, la connaissance de Dieu est une révélation. Vedeți prin aceasta că cunoștința lui Dumnezeu este o descoperire. Et quand le Saint-Esprit est descendu sur Corneille, Și atunci când Duhul Sfânt a coborât peste Corneliu, il n'avait pas besoin qu'on lui parle de Dieu. nu era nevoie să-i vorbim despre Dumnezeu. Il n'avait pas besoin de l'information de Dieu. Nu era nevoie să fie Quand informat le despre Dumnezeu. Saint-Esprit est venu sur lui, Când Duhul Sfânt a venit peste il el, le connaissait parce qu'il le sentait. el îl cunoștea pentru că îl simțea. Amen. C'est ça la vraie connaissance de Dieu. Aceasta este adevărata Des fois, il y a cunoștință beaucoup de gens qui despre se Dumnezeu. posent des questions. Mulți își pun Oui, mais întrebarea, est-ce que c'est bien pour une sœur d'avoir le maquillage este bine pentru o soră ca să se ou de machieze mettre des pantalons? sau să-și pună Est-ce pantaloni? que c'est bien d'avoir des jupes courtes Este bine să ai fuste scurte ou des choses serrées comme ça collantes? sau lucruri strânte? Quand vous allez connaître Dieu, Când îl veți cunoaște pe vous Dumnezeu, allez avoir la réponse. veți avea răspuns. Mais quand on ne connaît pas Dieu, on a toute une liste de questions. Dar atunci când nu cunoaștem pe Dumnezeu, avem o listă de întrebări. Alors on essaie d'argumenter les choses. Și încercăm să argumentăm On lucrurile. prend ce qui nous intéresse. Luăm ceea ce ne interesează. Mais quand vous connaissez Dieu, Dar atunci când vous connaissez le Dieu qui est saint, când știți că Dumnezeu qu'il a pénétré dans vos membres, că a intrat în membrele voastre, vous avez la réponse. atunci veți avea răspuns. Parce que il y a la crainte de Dieu religieuse et la crainte de Dieu révélée. Pentru că este teama de Dumnezeu religioasă și teama descoperită față de Il y Dumnezeu. a sanctification religieuse et la sanctification révélée. Este sfințirea religioasă și sfințirea descoperită. Tant que vous n'avez pas connu Dieu, vous ne savez rien.
Atât timp cât nu l-ați cunoscut pe Dumnezeu, nu știți nimic. Excusez-moi de le dire. Scuzați-mă că spun așa. Vous faites comme vous pensez, Faceți așa cum ou gândiți comme voi vous avez été informé. sau cum ați fost informați. La Bible dit le Saint-Esprit vous enseignera toutes choses. Biblia ne spune că Duhul Sfânt ne va învăța toate lucrurile. Il est même dire il n'y aura plus besoin qu'on vous enseigne, parce que le Saint-Esprit lui-même va vous enseigner toutes choses. Biblia ni se spune că nu va fi nevoie să mai fim învățați pentru că El însuși ne va învăța toate lucrurile. Ça, c'est la vraie connaissance de Dieu. Aceasta este adevărata cunoștință de Dumnezeu. Amen. Ce qui est certain, c'est quand nous avons la connaissance de Dieu, comme je vous l'explique, Ceea ce este sigur, când avem cunoștința de Dumnezeu, așa cum vă explic, nous devenons une nouvelle créature. devenim o făptură nouă. Et le pasteur n'a plus besoin de dire ce n'est pas bon ça, ce n'est pas bon ça, ce n'est pas bon ça. Și păstorul nu mai are nevoie să spună aceasta nu este bine, aceasta nu Parce este bine. qu'il se fatigue à vous le répéter. Pentru că se obosește să vă o repete. Amen. Alors, on sait que ça va être du religieux. Știm că va fi ceva religios. Beaucoup de personnes disent qu'ils ont accepté Jésus. Multe persoane spun că l-au acceptat pe Isus. Mais est-ce que vous vous êtes déjà posé la question, est-ce que Dieu m'a accepté? Dar v-ați spus vreodată întrebarea, dar Dumnezeu m-a acceptat? Ah, moi j'ai accepté Jésus. Eu l-am acceptat pe Isus. Mais est-ce que tu as la preuve que Dieu t'a accepté? Dar tu ai dovadă că Dumnezeu te-a acceptat? Accepté ta foi. A acceptat credința ta? Dieu a accepté la foi de Corneille. Démontré. Dumnezeu a acceptat credința lui Corneliu și a demonstrat-o. Comment il l'a démontré? Cum a demonstrat-o? Pas par une carte de membre d'église. Nu printr-o carte de membru a unei Par biserici, la carte de membre du ciel. ci prin cartea membru, Par le baptême du Saint-Esprit. prin botezul cu Duhul Sfânt. Quand une femme veut se marier, Când o femeie vrea să se căsătorească, l'homme doit donner une preuve qu'il la prend comme épouse. bărbatul trebuie să dea o dovadă că o ia ca și soție. Il lui met un anneau. Îi pune un inel. Il y a quelque chose de concret. Este ceva concret. Où le mari Unde soțul donne un signe comme quoi il l'accepte comme épouse. îi dă un semn cum că el o acceptă ca și soție. La Bible dit vous recevrez le Saint-Esprit. Biblia ne spune că veți primi Duhul Il Sfânt. sera en vous. El va fi în voi. Et la Bible dit c'est une garantie. Și Biblia ne spune că este o Nous garanție. avons besoin de cette garantie Avem nevoie de această qui nous garanție donne de l'assurance. care ne dă siguranță. Alors cette garantie vous donne une position. Și această garanție ne dă o poziție. Quand vous avez cette garantie d'épouse, Când aveți această garanție de soție, pas une garantie qui est donnée par un pasteur, nu o garanție care se dată de un păstor, pas de carte de membre, o carte de membru, parce que vous avez été plongé dans l'eau. pentru că ați fost scufundați în apă, Vous n'avez aucune position devant le diable. nu aveți nicio poziție în fața Vous diavolului. n'avez fait que de la lettre de la théorie. Nu aveți decât cuvânt și Mais teorie. un homme qui a connu Dieu, Dar un om care l-a cunoscut il a pe une Dumnezeu position. are o poziție. Et vous savez que vous avez des droits. Și știți că aveți drepturi. Une épouse a des droits. O soție are drepturi. Amen. Seigneur, je suis ton épouse. Doamne, sunt soția ta. J'ai besoin de cela. Am nevoie de La aceasta. Bible alors devient réelle pour nous. Atunci Biblia devine ceva Tout real ce que vous pentru noi. demanderez en mon nom, je vous l'accorderai. Ceea ce veți cere în numele meu, vă voi acorda. Parce que tu es une partie de moi. Pentru că ești o parte din Parce mine. que tu me connais. Pentru că mă cunoști. Une connaissance intime. O cunoștință intimă. Vous savez qu'en hébreu, et je l'ai souvent dit ici à l'église, Știți că în evrei și am spus la despre traduction du mot connaître en hébreu, traducerea cuvântului a cunoaște în ça veut evreiește dire pénétrer. înseamnă a penetra. C'est-à-dire, il y a une intimité. Adică este o intimitate. Ils se sont connus. Ei s-au cunoscut. La Bible dit Adam a connu Ève. Il y a eu une intimité. Biblia ne spune că Adam a cunoscut pe Eva. A fost Ça, c'est la vraie intimitate. traduction hébraïque. Aceasta este adevărata traducere La evreică. connaissance, ce n'est pas une connaissance intellectuelle. Cunoștința nu este cunoștință C'est intelectuală, d'avoir pénétré dans la présence de Dieu. ci este să penetrezi în cuvântul lui Dumnezeu. Bien souvent, nous sommes restés dans les parvis. Deseori am rămas în curți Et nous chantons le Seigneur. și cântăm Domnului Et nous disons gloire à Dieu. și Ça spunem nous fait bien. Domnului, ne face bine, Mais nous sommes quand dans les parvis. dar suntem încă în curte. Dieu est dans le lieu très saint. Dar Dumnezeu este în locul preasfânt. Et beaucoup sont restés dans les parvis. Și mulți au rămas în curți. Il y en a qui vont essayer d'aller un peu plus loin. Sunt unii care vor încerca să meargă Ils mai departe, font un effort de vie, de sanctification. care fac un efort, o viață de Je sfințenie. veux plaire à Dieu. Vreau să plac lui Dumnezeu. Ils sont à la porte du lieu très saint. Ei sunt la ușa a locului preasfânt. Et la Bible dit qu'il y a une occasion pour chacun d'entre nous, pour le drogué, pour l'alcoolique, Și Biblia spune că este o ocazie pentru fiecare dintre noi, a drogatului sau alcool, d'entrer dans le lieu très saint. să intre în locul Avant, preasfânt. c'était des privilégiés. Înainte erau cei Et maintenant, privilegiați, le voile a été déchiré. dar acum voalul a fost distrus.
Et la Bible dit, nous avons un libre accès Și Biblia ne spune devant le trône de Dieu. că avem un acces liber în fața tronului lui Dumnezeu. Amen. Nous pouvons recevoir cette bénédiction. Putem să primim această... Dans le lieu très saint, c'est là qu'il y a le baptême du Saint-Esprit. În locul preasfânt, acolo este botezul cu Duhul Sfânt. Dans le parvis, c'est les membres d'église. În curți sunt membrii bisericii. Il reste des membres d'église. Ei rămân membrii ai bisericii. Dans le lieu saint, În locul preasfânt, c'est des gens qui en veulent un peu plus quand même. sunt oameni care vor mai mult. Pas simplement un pardon, Seigneur, tu m'as pardonné. Nu doar o iertare, Doamne, Mais tu qui m-ai veut iertat, dire, est-ce qu'il y a des choses qui ne plaisent pas dans ma vie? ci care își spun, sunt lucruri care nu plac lui Dumnezeu în viața mea. Beaucoup ne se posent plus la question. Mulți nu-și mai pun întrebare. Moi, je me souviens quand j'étais jeune chrétien, Mi-aduc aminte când am fost tânăr creștin. j'étais là à Charleroi, la rue de la Montagne, Eram la Charleroi pe râul de la Montagne et je vais acheter un pantalon. și am fost să-mi cumpăr un pantalon. J'étais tracassé. Și eram tulburat. Je me dis, c'est un pantalon Maischmecker. Că este un pantalon mai șmecher. Nu. Et j'étais pas, non, je ne l'achète pas. Am zis că nu-l cumpăr. Pourtant, il n'y avait rien de spécial. Hein? Cu toate că nu era Mais special. j'avais à cœur de plaire à Dieu. Dar aveam pe inimă să-i plac lui Que Dumnezeu. même dans les vêtements, je dis, mais est-ce que ça vraiment plaît à Dieu? Chiar și în haine mi-am spus oare Il y aceasta a va beaucoup place de lui croyants, Dumnezeu. tout simplement, ils sont croyants. Ils ne se posent pas la question, mais est-ce que, comme je m'habille, est-ce que ça plaît à Dieu? Sunt mulți credincioși care nu-și pun întrebarea cum se îmbracă dacă place lui Dumnezeu. Je dis souvent, Jésus ne viendrait pas avec des mini-jupes à l'église. Am zis deseori că Iisus nu va veni cu minijupul la Parce que c'est un Dieu saint. biserică pentru că este Et je pense que chaque croyant, chaque chrétienne doit se poser cette question. Est-ce que comme j'habille, je plais au Dieu saint? Și eu cred că fiecare credincios, fiecare creștin trebuie să-și pună întrebarea oare cum îmbrac eu, îi Et place quand vous avez Dumnezeu? cette volonté d'aller plus loin, Și când aveți această dorință să mergeți mai departe, vous êtes près du lieu très saint. sunteți aproape de locul prea Pour sfânt. que le Saint-Esprit vienne sur vous. Pentru ca Duhul Sfânt să coboare Et peste qu'il vous voi le prenne comme épouse. și să vă ia ca și mireasă. Il y a une différence entre les sauvés, la grande foule, et l'épouse. Este o diferență între cei salvați, mare mulțime, și mireasă. L'épouse, c'est un peuple spécial Mireasa este un popor special, qui a l'anneau de Dieu, care are inelul lui Dumnezeu, scellé du Saint-Esprit. pecetluit cu Duhul Sfânt. Alors là, il y a des droits Atunci sunt drepturi, en tant qu'épouse. ca și mireasă. Et nous pouvons réclamer à Dieu. Și putem să reclamăm lui Dumnezeu. Le frère Branham a expliqué des choses très importantes de ses expériences surnaturelles. Fratele Branham a explicat lucruri foarte esențiale. Peut-être que certains ne croient pas cela, Poate că unii nu cred aceasta, mais j'ai vu en méditant la Bible dar am văzut meditând Biblia que c'est réel. că este ceva real. Il dit comme ça, El spune, l'Église, à un moment avant l'enlèvement, doit arriver à un certain niveau de foi biserica înainte de răpire, la un moment dat trebuie să ajungă la un nivel al credinței où elle va connaître sa position spirituelle devant Dieu et devant le diable. unde își va cunoaște poziția sa spirituală în fața lui Dumnezeu și Et în elle fața va diavolului. reconnaître qu'elle a des droits. Și ea va recunoaște că are drepturi. Et il dit qu'à un certain moment, il va y avoir un mouvement spécial de l'esprit Și spune că la un moment dat va fi o mișcare specială a Duhului pour l'Église, pentru biserică, où le croyant va dire, unde credinciosul va spune, Seigneur, Doamne, donne-moi mon mari, dăm pe soțul meu, donne-moi mon épouse, dăm soția mea, donne-moi mes enfants. dăm copiii mei. Il raconte cette expérience et il y a ces personnes qui ont vécu cela, qui témoignent sur Internet. Și el povestește această experiență și sunt persoane care vorbesc pe internet despre această experiență. À un certain moment, c'est Hattie Wright, si je me souviens bien, le nom de la sœur, là. Unde, la un moment dat, Le frère Branham en parle. Et le frère Branham parle de ce que Dieu avait fait. Il était parti visiter une veuve. fratele Branham s-a dus să viziteze o Et il văduvă raconte tout ce que Dieu a fait, les guérisons pendant les campagnes d'évangélisation. și a povestit tot ceea ce Dumnezeu a făcut în campania de evangelizare Et la sœur l'écoutait. și sora îl asculta. Elle dit gloire à Dieu. Și spunea, glorie lui Oh, je Dumnezeu. crois en tout ce qui s'est passé. Eu cred tot ce s-a întâmplat. À un certain moment, pendant que le frère Branham parlait avec la sœur, La un moment dat, în timp ce fratele le vorbea cu sora, Saint-Esprit est descendu sur le frère. Duhul Sfânt a coborât peste fratele Il dit comme ça, și a spus, Dieu est en train de me dire quelque chose maintenant. Dumnezeu este pe care să spună ceva. Parce que tu as cru. Pentru că tu ai crezut. Demande maintenant ce que tu veux et Dieu te le donne. Cere acum ceea ce tu vrei și Dumnezeu îți va da. Elle dit, elle était un peu perturbée. Și a fost puțin tulburată. Qu'est-ce que je dois, pourquoi je dois demander quelque chose? De ce trebuie să Si cer Dieu ceva? est en train de me dire maintenant, parce que tu as cru, demande ce que tu veux, je te l'accorde. Dumnezeu îmi spune acum, pentru că tu ai crezut, cere ce vei vrea și îți va da. Je sais que tu es pauvre. Știu că ești Tu peux sărac, demander de l'argent. o să cer bani. Elle a dit non. Și a zis nu. Que les deux fils
A spus că fiii Pendant mei que au le frère était en train de parler avec la sœur, în timp ce fratele vorbea cu sora, ces deux enfants étaient en train de se moquer acei Frère Branham. doi copii își băteau joc de fratele Branham, de ce témoignage. de mărturile sale. Et la maman, les deux enfants, dit, ce que je désire, c'est que mes deux enfants soient verts. Și mama a spus ceea ce eu îmi doresc ca acești doi copii ai mei să se pocăiască. Le frère Branham, c'était pas le frère Branham, c'était Dieu lui-même, dans la chair, qui a dit, je te les donne maintenant. Dumnezeu însuși i-a spus prin fratele Branham, îți dau acum. Les deux enfants sont tombés par terre. Acei doi copii au căzut pe Ils ont acum commencé à crier à Dieu, și au început să strige la à Dumnezeu réclamer le pardon de Dieu. și să reclame iertarea lui Dumnezeu. Le frère Branham explique, l'Église, elle doit arriver à une certaine maturité. Fratele Branham a explicat că biserica trebuie să ajungă la o anumită maturitate Expérimenter ses droits. pentru a-și experimenta Il y drepturile aura un sale. moment où Dieu va élever l'Église, les croyants, à un certain niveau pour vivre ce que la Bible dit. Elle ne reste pas de la théorie. Dumnezeu va ridica credincioșii la un așa fel nivel încât Pour ne pas qu'on croit seulement de la théorie. să nu rămână doar cu teoria. Amen. Quand il y a eu la création des cureuils, Când a fost creația veveriței, il a dit, ça va se passer dans l'Église à la fin des temps avant l'enlèvement. a spus că aceasta se va întâmpla în biserici înainte de Il a răpire. dit, ce que moi j'ai expérimenté. Ceea ce eu am experimentat. L'Église doit arriver au niveau que la Bible dit. Biserica trebuie să ajungă la nivelul Dieu ne Biblia viendra spune. pas chercher une Église qui ne ressemblera pas à la première Église. Dumnezeu nu va veni să caute o biserică care nu va semăna cu prima biserică. Et quand on voit qu'on est toujours des gens qui murmurent, Și când vedem că sunt încă persoane care murmură, quand il y a une épreuve, on est toujours en train de se plaindre. când este o încercare, întotdeauna ne plângem. Mais est-ce que nous connaissons Dieu? Dar oare noi cunoaștem pe Dumnezeu? Ah, des fois on a la foi pour les autres. Câteodată avem credință pentru Oh, ceilalți. mais que Dieu te bénisse. Ca Domnul să te Oh, mais binecuvinteze. il faut prier. Trebuie să ne Il ne rugăm. faut pas te Nu décourager. trebuie să te Tu descurajezi. es grand, Dieu est puissant. Dumnezeu este mare, este Quand il y a puternic. un problème dans notre vie, Dar când este o problemă în vieții on est noastre, tous décousus. suntem amărâți. Il faut que nous puissions connaître nos droits. Trebuie să ne cunoaștem drepturile. Amen. Et pour connaître nos droits, on ne doit pas les inventer. Și pentru a ne cunoaște drepturile, nu trebuie să ne le inventăm. Et rentrons dans cette connaissance intime de Dieu. Când noi intrăm în această cunoștință Le intimă cu baptême du Dumnezeu, Saint-Esprit, c'est-à-dire Christ en nous. botezul cu Duhul Sfânt, adică Hristos în noi, Alors les droits, on peut mettre les droits devant le diable aussi. putem să arătăm drepturile noastre. Satan, retire tes mains de là. Satan, Au nom de Jésus-Christ, pars de là. în numele Lui Iisus J'ai des droits. am drepturi. Jésus a dit dans Marc chapitre 16, Iisus a spus în en mon nom, capitolul vous 16, chasserez les démons. în numele Meu veți alunga. J'ai des droits. Am drepturi. Amen. Bien souvent, nous avons peur Deseori d'utiliser avem nos droits. frică să ne folosim drepturile. Une autre chose que je voudrais vous dire avant de terminer, Un alt lucru aș vrea să vă spun înainte să închei. si vous remarquez bien, les premiers chrétiens avaient vite le Saint-Esprit. Dacă remarcăm bine, primii creștini aveau imediat Duhul Sfânt. Parce qu'ils voulaient ardemment le Saint-Esprit. Pentru că ei doreau cu ardoare Duhul Sfânt. Maintenant, on dit, oui, il me semble que ce serait bien. Acum ne spunem, da, C'est vrai, c'est quand même marqué dans la Bible. este marcat în Biblie. Oui, c'est vrai qu'on ne m'a pas toujours dit ça à mon église, mais je dois constater, admettre que c'est vrai. Este adevărat că nu mi s-a spus întotdeauna la biserica mea, dar trebuie să constat că este ceva adevărat. Mais eux voulaient ardemment le Saint-Esprit. Dar ei voiau cu ardoare Duhul Je ne sais Sfânt. pas comment Pierre leur a expliqué la valeur, la nécessité du Saint-Esprit. Nu știu cum Petru le-a explicat valoarea și necesitatea Duhului Aux Sfânt Samaritains, la ils Samariteani. étaient seulement baptisés au nom de Jésus. Ei erau botezați în Ils numele n'avaient Lui pas encore le Iisus. Saint-Esprit. Ei încă nu aveau Duhul Aux Sfânt. Éphésiens, În Efeseni, ils étaient baptisés d'eau, mais ils n'avaient pas encore le Saint-Esprit. ei erau botezați cu apă, dar încă nu aveau Duhul Sfânt. Et quand Paul ou Pierre a prié pour eux, ils recevaient le Saint-Esprit. Și când Pavel sau Petru s-a rugat pentru ei, ei au primit Duhul Ils Sfânt. étaient dans des conditions, parce que c'était des gens qui voulaient s'abandonner à Dieu. Ei erau în condiții pentru că erau oameni care voiau să se Ils ne voulaient pas abandoneze. rester des membres d'église. Ei nu voiau să rămână în Ils ne voulaient pas biserică. rester dans les parvis. Ei nu voiau să rămână în Ils ne voulaient pas rester dans le lieu saint. Ei nu voiau să rămână Ils în voulaient Sfânt. entrer dans tout ce que Dieu leur a donné comme bénéfice d'aller dans le lieu très saint. Ei voiau să intre în toate beneficiile pe care Dumnezeu le dăduse ca Sfânt. Amen. Et c'est pour cela qu'ils recevaient le Saint-Esprit. Și de aceea ei primeau Duhul Sfânt imediat. La Bible dit que ce sont les violents qui s'emparent du royaume de Dieu. Biblia ne spune că cei îndrăzneți vor lua împărăția lui Je peux Dumnezeu. vous dire que si nous ne sommes pas violents comme Dieu le dit, nous allons rester ici-bas. Vă pot spune că dacă nu suntem îndrăzneți cum Dumnezeu spune, vom rămâne pe La pământ. tribulation, c'est pour nous. Necazul cel mare este pentru noi. Dieu a dit que ce sont seulement les violents qui s'emparent du royaume de Biblia Dieu. ne spune, Dumnezeu spune că sunt cei îndrăzneți care vor lua împărăția lui Dumnezeu. Alors quand il y a la réunion de prière le mercredi, Atunci când este adunarea de rugăciune miercuri,
Non, j'ai pas envie. Nu am chef. Et le diable dit, enfin, tu as pris une décision sage. Și diavolul va spune, în sfârșit ai luat o decizie înțeleaptă. Tu es fatigué. Ești obosit Et Dieu ne te demande pas de faire trop d'efforts. și Dumnezeu nu cere să faci Le mai problème, multe. c'est que le mercredi suivant, Problema că miercurea următoare c'est este același lucru. fatigué. Obosit. Mais moi, je peux vous dire aussi, je crois que beaucoup peuvent le dire aussi, des fois, je ne suis pas fatigué, je suis épuisé. Câteodată pot să vă spun și poate mulți pot să zic că nu sunt obosit, sunt epuizat. Quand je suis à la réunion, je dis, c'est ça, j'ai une nouvelle énergie, là, je sais pas. Là, Când qu'est-ce ajung qui la se passe? adunare am o nouă energie. Allez, gloire à Dieu. Gloria Domnului. Et si on écoute toujours la chair, Dar dacă ascultăm întotdeauna firea, et vous savez bien que la chair aime bien collaborer avec le diable, și știți bine că firea îi place să colaboreze cu on sera diavolul, toujours des chrétiens vaincus dans l'église, vom fi întotdeauna creștini învinși în biserică și vom rămâne întotdeauna sans bebeți, croissance. fără creștere. Amen. Alors voilà ce que je voulais vous parler aujourd'hui. Iată ce am vrut să vă vorbesc astăzi. C'est qu'il est nécessaire de le connaître. Este necesar să-L cunoaștem. Le connaître comme la Bible le dit. Să-L cunoaștem așa cum Biblia ne spune. Quand lui vient en vous, Când El vine în voi, vous le connaissez. îl veți cunoaște. Beaucoup de questions ont la réponse Multe întrebări au răspunsul parce qu'il est en vous. pentru că este în Vous voi. n'avez pas besoin de demander à l'un, à l'autre. Nu aveți nevoie să cereți la celălalt sau Maintenant, je sais bien celuilalt. qu'on est des humains. Eu știu bine că suntem Et que ființe umane parfois, on se pose des questions. și câteodată ne punem întrebări, Mais il y a beaucoup de questions, Dar sunt surtout multe sur nos întrebări. vies personnelles, mai mult decât în viața noastră personală, où Dieu donne réponse parce qu'il est en vous. unde Dumnezeu dă răspuns pentru că este în voi. Amen. Gloire à Dieu. Maintenant, c'est un choix, Acum este o alegere, parce que Dieu nous laisse le libre arbitre. pentru că Dumnezeu ne lasă să alegem Qu'est-ce que nous voulons comme vie chrétienne? ce vrem ca și viață creștină. Une vie chrétienne, comme je l'ai dit dimanche passé, rester esclave. O viață creștină, așa cum am spus duminica trecută, să rămânem sclavi, Esclave de la religion, sclavi ai religiei, esclave du péché, sclavi ai păcatului, esclave d'être un chrétien tout simplement vaincu, lié. să fim sclavi doar că suntem creștini legați și Ou nous voulons crier à Dieu de dire Seigneur, libère-moi. sau vrem să strigăm la Dumnezeu și să spunem, Doamne, eliberează-mă. Ma vie ne ressemble pas à la Bible. Viața mea nu seamănă cu cea a Je ne Bibliei. veux plus de ces années perdues de vie chrétienne religieuse. Nu mai vreau din acești ani pierduți din viață religioasă. Libère-moi, Eliberează-mă, touche-moi, atinge-mă, choque-moi, bouleverse-moi. șochează-mă, Amen. Afin que je puisse dire, Seigneur, je t'offre ma vie comme un sacrifice. ca să pot să spun, Doamne, îți dau viața mea ca și sacrificiu. Fais de moi ce que tu veux. Fă din mine ceea ce Tu vrei. Je veux être ton épouse. Vreau să fiu mireasa ta, soția ta. Je veux être un avec toi. Vreau să fiu una cu tine. Je veux que tu sois mon chef. Vreau să fii șeful meu. C'est comme ça qu'il est marqué dans la Bible, hein, que l'homme est le chef de la femme. Că omul este șeful femeii. Et que Christ est le chef de l'Église. Și că Hristos este șeful bisericii. Je veux que tu sois mon chef. Eu vreau să fii șeful meu. Et vous allez voir, Și veți vedea, la vie chrétienne va avoir une autre couleur. viața creștină va avea o altă culoare. Elle va vraiment commencer. Ea va începe cu adevărat. Vous allez maintenant sentir que vous avez un besoin de faire quelque chose pour Dieu. Veți simți că, că aveți nevoie să faceți ceva pentru Domnul. Vous allez sentir que vous ne pouvez pas rester comme ça, comme spectateur à l'église. Veți simți că nu puteți rămâne ca un Vous spectator. allez sentir de dire, mais Seigneur, aujourd'hui, donne-moi l'occasion de faire quelque chose pour toi. Veți simți că spuneți, Doamne, dă-mi ocazia asta să fac ceva pentru Tine. Je ne conçois pas ma vie chrétienne sans action, Eu nu prevăd viața mea creștină fără fapte, sans porter du fruit. fără să aduc roade. Et ne vous contentez pas, c'est la voie du diable, cela. Nu vă mulțumiți că aceasta este Oh, vocea mais diavolului. toi, tu n'as pas les dons, les autres ont des dons. Toi, déjà, si tu es fidèle à l'église, c'est bien. Că tu nu ai daruri, că ceilalți au daruri și că tu, dacă ești fidel la biserică, deja este un lucru bun. Si tu veux rentrer dans le corps de Christ, Dacă vrei să intri în trupul lui si tu Hristos, es dans le corps de Christ, dacă ești în trupul lui tu Hristos, dois être un membre en mouvement. trebuie să fii un membru în mișcare. Que le Seigneur soit béni. Ca Domnul să fie Est-ce qu'on binecuvântat. peut se lever Putem să ne ridicăm et on va demander à Dieu și vom cere lui Dumnezeu qu'il nous donne cette connaissance comme lui le dit dans la să Bible. ne dea această cunoștință cum El o spune în Qu'il Biblie. nous donne aussi ce désir ardent du Saint-Esprit. Să ne dea această dorință arzătoare a Duhului Sfânt. De cette expérience où il y a une connaissance intime avec lui. De această experiență unde este o cunoștință intimă cu El. Et c'est seulement dans cette connaissance que nous avons l'assurance que lui nous a acceptés. Și doar în această cunoștință avem nădejdea că El ne-a acceptat. Nous avons besoin d'une garantie, Avem nevoie de o pas seulement de garanție. pensée, une garantie qui vient directement de lui. Nu doar în gândul nostru, ci o garanție care vine de la El. Il m'a accepté. El m-a Je acceptat. suis son enfant. Eu sunt La copilul său. Bible dit, si
Dieu est avec nous, qui sera contre nous? Biblia ne spune, dacă Dumnezeu este cu noi, cine va fi Vous devez présenter au diable, il est avec moi, je le sais, j'ai la garantie. Trebuie să arătați diavolului, el este cu mine, eu știu, eu am garanție. Qui accusera les élus de Dieu? Cine va acuza pe aleșii Domnului? Non, j'ai la garantie. Nu, eu am garanție. Amen. Et au ciel, vous pourrez présenter cette garantie à la porte du În ciel. cer veți putea arăta această garanție la ușa J'ai le sceau de cerului. Dieu, j'ai la garantie. Am pe cetea lui Dumnezeu, am garanția. Je vous dis cela, c'est parce que le monde chrétien vit dans une grande illusion. Vă spun aceasta pentru că oamenii creștini trăiesc într-o mare Et je confuzie. ne veux pas que nous puissions tomber dans ce piège. Și nu vreau să cădem în această piedică. Que notre garantie vienne simplement de notre pensée. Ca garanția noastră să vină doar din gândurile Que noastre. le Seigneur nous aide. Domnul să ne ajute. Amen. Et si peut-être vous avez été un peu bousculé, Și dacă ați fost puțin tulburați, il faut que nous soyons bousculés. trebuie ca să fim tulburați. Afin que nous puissions réfléchir. Ca să ne putem gândi. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie On va prier binecuvântat. tous ensemble. Seigneur mon Dieu, nous venons à toi, Seigneur, encore ce matin, Seigneur. Et Seigneur, nous voulons cette connaissance comme ta parole le dit, Seigneur. Une rencontre qui bouleverse notre vie, Seigneur. Une rencontre, Seigneur, qui fait un changement radical, Seigneur. Une rencontre, Seigneur, qui fait que les hommes de l'extérieur voient que quelque chose s'est passé, Seigneur. Oh Seigneur Jésus, nous voulons cette rencontre, Seigneur Jésus, qui fait, Seigneur, que nous puissions avoir une influence sur tous ceux qui nous entourent, Seigneur Jésus. Seigneur, nous voulons cette rencontre, Seigneur, afin que nous puissions, Seigneur, transpirer la vie de Jésus-Christ. Seigneur, nous voulons cette rencontre, Seigneur, afin que nos membres, Seigneur Jésus, notre corps soit, Seigneur, un outil entre tes mains, Seigneur Jésus. Fais-le, Seigneur, pour la gloire de ton nom. Seigneur, nous savons que nous sommes dans ces derniers temps, Seigneur. Tu reviens bientôt, Seigneur Jésus. Nous voulons être à ta disposition. Seigneur, nous voulons être à ton service, Seigneur Jésus. Seigneur, brise, Seigneur, tout esprit religieux qui veut nous lier, Seigneur Jésus. Brise, Seigneur Jésus, toute idée personnelle, Seigneur, qui nous empêche d'aller plus loin, Seigneur Jésus. Seigneur, ouvre notre cœur, Seigneur. Donne-nous un bon état d'esprit, Seigneur, afin que nous puissions entrer dans ta parole, Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur. Merci, Seigneur. Je veux te remercier aussi pour cette Bible qui a été traduite, Seigneur Jésus, qui a eu le courage de dire la vérité, Seigneur Jésus. Seigneur, je te remercie parce que tu as dit que dans les derniers temps, tu restaureras ton Église comme dans l'Église primitive, Seigneur Jésus. Ton nom soit béni pour cela, Seigneur. Bénis-nous chacun, bénis mes frères, bénis mes sœurs, Seigneur. Et continue ton œuvre dans chacun d'entre nous, Seigneur. Seigneur, si tu nous as prédestinés dans ton plan, Seigneur Jésus, secoue-nous, Seigneur Jésus. Oh, Seigneur Jésus, fais-le pour la gloire de ton nom. Ton nom soit béni, Seigneur Jésus. Gloire à toi. Nous voulons entrer, Seigneur, dans tes promesses, Seigneur Jésus. Nous ne voulons pas rester, Seigneur, des chrétiens, Seigneur Jésus, faibles, Seigneur Jésus. Tu as dit, Seigneur, que sous l'autorité de ta parole, Seigneur, sous l'autorité de ton nom, Seigneur, il y aura la guérison, Seigneur. Sous l'autorité de ton nom, Seigneur, les démons seront chassés, Seigneur. Tu as dit, sous l'autorité de ton nom, Seigneur, ta présence viendra au milieu de l'Église, Seigneur Jésus. Oui, Seigneur, nous voulons croire toute ta parole, Seigneur Jésus. Agis en nous, augmente notre foi, Seigneur Jésus. Pour la gloire de ton nom, nous te le demandons, Seigneur. Touche-nous, Seigneur Jésus. Attire-nous à toi, Seigneur Jésus. Réveille notre conscience, Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Que ce soit. On va chanter encore un chant avant de terminer notre réunion. On va chanter le numéro 8. Souffle sur mon âme